Bună ziua, stimați telespectatori! Numele meu este Gabriela Racu și vă spun bun găsit la o nouă ediție a emisiunii noastre Pe un picior de plai. Astăzi o am alături de mine pe Diana Penciuc, o interpretă de muzică populară extrem de frumoasă, care vine din Botoșani, este botoșăneancă de-a mea și abia aștept să ne împărtășească din pasiunile ei, din dragostea ei pentru folclor. Bună ziua, Diana, îți mulțumesc din suflet pentru că ai acceptat invitația mea, în sfârșit ne întâlnim după atâta timp. Bună ziua și ție și tuturor celor care urmăresc emisiunea ta și eu mă bucur că am reușit să ne sincronizăm programul, dar cred că a meritat așteptarea și sperăm să facem o emisiune pe cinste. Cu siguranță așa o să fie. Aș vrea să încep așa prin a te întreba cum ești în această perioadă destul de aglomerată. Știu că tu ești cu jobul și cu evenimentele. Da, se împletesc toate frumos și armonios până la urmă. Uneori încercăm să onorăm și invitațiile pe care le avem. Perioada aceasta este atât de frumoasă că sunt chiar foarte multe evenimente diverse. Ieri am reușit să sărbătorim ziua ei aici la noi în Iași, un eveniment, un spectacol pe care eu îl admir de atâția ani și cam așa este programul perioada aceasta, cu muncă și cu multe evenimente extra și aceste evenimente parcă dau plus valoare vieții noastre. Așa e, dar odată ce faci ce-ți place, parcă altfel trece timpul și parcă nici nu mai pui la socoteală toată oboseala asta. Nu se mai simte, se resimte cândva când chiar corpul cedează, dar sufletește vorbind, e o bucurie aparte. Asta e cel mai important. Aș vrea să începem așa cu începutul, cum se spune, și să ne povestești cum a început pasiunea ta pentru muzică. Pasiunea mea pentru muzică a început într-un mod neobișnuit. Nu sunt acea persoană care cântă de la 3 ani, care e pe scene de la 3 ani, dar în schimb pot zice că întotdeauna am fost foarte aproape de partea aceasta muzicală și mai ales participând în diverse coruri. De la corul bisericii, de la corul școlii, de la corul universității. Apoi cineva m-a văzut, m-a descoperit, aș putea zice, și m-a îndemnat să merg pe partea aceasta, pe cărarea cântecului popular. Ajungem și aici, dar aș vrea să ne spui cine te-a descoperit prima dată, când ai cântat prima dată și ți-ai dat seama tu sau familia sau, uite, profesori, educatori, că ai voce, pentru că știm cu toții că ține minte acele momente. Chiar dacă nu atunci a început cariera ta muzicală, poate ții minte prima serbare. De exemplu, când ai cântat și lumea a fost wow. Într-adevăr, cred că dacă aș putea să nominalizez pe cineva, ar fi profesorii de muzică de la școală. Fiind variați, de obicei de la an la an se mai schimbau, observam că au aceeași reacție când... Wow, tu chiar ai voce! Da, ceva de genul, da. Și profesorii de religie care cumva sunt împletiți prin harul acesta al muzicii. Cred că ei au fost primele persoane. Iar la grădiniță cred că eram cam toți la unison. Da, atunci cam toți la unison am fost, da. Nu cred că am avut niciodată curajul să ies eu în față sau am fost o persoană care nu prea mi-a plăcut să vorbesc eu despre mine, ci să vorbească alții despre mine. Și nu am fost eu cea care ziceam dați-mi că vreau să cânt, ci cred că așteptam să fiu descoperită sau pusă în valoare de profesorii de la școală. Da, au fost toate așa neașteptate, neprogramate, dar în mine recunosc că ardea așa o flacără. Îți doreai. Da. Și chiar admiram pe cei care cântau. N-aș putea să zic că am o explicație logică, dar eu cred că planurile lui Dumnezeu nu avem cum să le contestăm. Și l-a așezat el până la urmă. Exact, da, nu avem cum să le contestăm. Dacă așa a fost, eu cred că a fost totuși un parcurs sănătos. Exact, așa e. Când ai început propriu-zis? După ce ai terminat facultatea? Am început cumva, cam în facultate. Perioada aceea am început mai serios cu ore de canto și la îndemnul cuiva să iau în serios partea aceasta. Cred că a pornit și de la
De la cum port costumul popular. Se pare că transmiteam ceva doar purtând costumul popular uzual sau, nu știu, mergeam la sărbători îmbrăcată la biserică sau în diverse contexte. Și a fost surprinderea mea că a avut atâta încredere în mine, deși nu i-am cântat nu știu câte cântece ca să-și dea seama că chiar merită să investesc. Și zic eu că nu s-a înșelat. Cu siguranță nu s-a înșelat. Muzica și orice facem e nevoie de timp pentru a evolua, pentru lucrurile a se așeza, pentru a reuși să ne regăsim și noi, că până la urmă trebuie să ne găsim și noi aturile și să vedem cum putem transmite mai bine celor care ce ne ascultă. Ce ni se potrivește cu adevărat. Exact. Da. Ce ți-a transmis mai exact această persoană care, nu știu, poate să-l numesc un fel de mentor al tău, ce ți-a transmis de a fost atât de puternic încât să te facă să iei decizia asta, ok, eu încep acum și cred. Mi-a transmis multă încredere, deși nu știam de unde să încep și cu ce să încep, dar mi-a transmis atât de multă încredere încât m-am lăsat condusă de sfatul lui. Au fost și uși închise, bineînțeles, și uși deschise și tot așa, dar la acele uși închise s-au deschis multe ferestre după și au fost niște lecții care m-au ajutat să evoluez mai târziu. Da, cu siguranță aceste uși închise în general în viață ne dăm seama că aduc foarte mult bine după. Da. Înveți ceva, poate vine o altă ocazie mult mai bună și atunci realizezi că a fost cu adevărat bine că a fost. Și desigur că fiecare avem frământările noastre și eu le-am avut pe ale mele și de câte ori am zis gata, închid capitolul acesta, las costumele deoparte, las muzica, că avem ce să facem, nu e? Uneori avem impresia că e o încăpățânare de-a noastră. Da, chiar da. Și uneori te gândești oare încăpățânarea mea sau chiar e bine ceea ce fac. Și de fiecare dată când ziceam că opresc totul, veneau evenimentele către mine. Și am zis că dacă totuși lumea mă dorește, înseamnă... Și are încredere în tine. Exact, înseamnă că mai mergem un pic. Și întotdeauna așa a fost și am avut. Zic eu că am fost binecuvântată să cunosc cam toți artiștii mari ai României, lucru la care eu n-aș fi crezut vreodată. Prin prisma spectacolelor pe care le-am și prezentat, mă împletesc cântatul cu prezentatul de evenimente și mi-a confirmat că sfatul primit acum câțiva ani în urmă n-a fost în zadar și înseamnă că am făcut bine că am ascultat. Da, foarte, foarte bine, îți spun eu din exterior. Cum au fost primele ore de canto, așa, la o vârstă, na, erai destul de mare la facultate? Eram așa, mă simțeam un pic ciudată sau ciudat, dar sau ceilalți mă priveau ciudat. Pentru că, na, a fost o nebunie. Apreciez cei care au crezut cât au putut ei în nebunia mea. Cine n-a mai crezut, na, nu, nici nu pot să condamn și nici nu pot să... Fiecare are rolul lui în viața noastră. Exact. Și atât a fost rolul și m-am întâlnit cu alți oameni și tot așa. Dar a fost un sentiment ciudat la început cum mă priveau, pentru că majoritatea erau mici și eu cea mai mare, dar nu m-am lăsat intimidată de lucrul acesta. Cred că asta e foarte important, că eu simt așa că tu ai avut și o ambiție. Da, da, iar munca mea a fost dublă, triplă, pentru că cei mici au permisiunea să greșească. Da. Cei mari nu mai pot greși atât de mult cât o fac cei mici. Când vezi un copil de 5 ani, 10 ani, chiar și un pic mai mare, zici lasă-l că e un copil. Când ești mare deja, oamenii te critică altfel. Așa este. La cât timp după a venit și dorința ta de a lansa o piesă? A venit cumva destul de rapid, pentru că am înțeles că acesta este procesul.
ca să evit alte neplăceri, să cânt piese din repertoriul artiștilor și să pot participa la diverse emisiuni. Și a început destul de devreme. Na, aceștia sunt pașii. Spune-ne despre prima piesă, dacă tot am ajuns aici. E o piesă de joc și așa că am vrut să fie prima piesă, pentru că acasă la mine, eu sunt din comuna Tudrăș, județul Botoșani, e un sat în care lumea cântă și dansează și e voie bună și la noi toba e la putere și ritmul acel. În general, acel. În Botoșani da, e așa da, un... Da, exact, da. Dar eu zic de acasă că acolo m-am născut și acolo am trăit toate aceste experiențe și am vrut să fie o sârbă. Și ulterior m-am extins. Am vrut o piesă pentru bunica, o piesă pentru mama. Am încercat așa cât de cât să personalizez piesele și după viața mea. Și într-adevăr piesa cu bunica este cea mai ascultată și de suflet, da. Povestește-ne așa despre un proiect de-al tău drag, să ne povestești așa cum a fost întreg procesul, de când cu linia melodică, cu versurile, cum a fost la filmări. Vezi că fiecare piesă are trăirea aparte. Am început să zic de piesa cu bunica, are o trăire aparte, pentru că am început această piesă când am pierdut una dintre bunici. Și am zis că, și mi-am dat seama că nu am atât de multe amintiri lăsate prin fotografii sau prin video sau... Și atunci am luat decizia, măcar în amintirea ei și în dar pentru bunica care este încă în viață, am zis că să fac un proiect muzical dedicat amândurora, care amândouă au participat la evoluția mea. Chiar primul meu costum făcut a fost sub atenta observare a bunicii mele împreună cu o mătușă de-a mea și bunica cealaltă ea suplimenta prin îmi dădea bani să-mi cumpăr sau să mă duc la o emisiune, nu știu, dar erau telespectatoarele mele fidele. De ce se întâmplă? Da. Așa deci, e cel mai frumos. Deci nu se putea emisiune fără să le anunț și ele să se uite. Și am început această piesă în care videoclipul chiar este cu bunicii mei. Am preferat să fie și bunicul meu, chiar dacă în text nu se aduce, nu este pus în atenție sau nu se aduce aminte de el, dar am vrut să fie acolo și am adunat și verișorii mei să fie un tezaur al familiei. Adică peste ani, când ei nu vor mai fi, noi să îi avem vii și prin imagini. De aici am tot încercat să vezi, aici aducându-mi aminte de această piesă, am o emoție. Da, am văzut și s-a simțit. S-a simțit, da. Apoi piesa pentru mama, care nu mai știam cum să-mi arăt dragostea față de ea și atunci am început să fac o piesă pentru ea. Dacă mă gândesc la alte piese, cum am fost prima la jucat, aici am contribuit foarte mult și eu la compunerea linii melodice, la compunerea textului. Și e o piesă pe care am trăit-o de la început până la final. Iar parcursul în creare este destul de anevoios. Prima dată faci linia melodică cam cum vrei să sune, vorbești cu orchestra, se mai fac anumite finisaje, apoi textul, înregistrarea, videoclipul, iar la videoclipul de alte emoții aparte, că am făcut acasă la mine în Tudora. Ce frumos! Pentru că cam acesta este și mesajul piesei. Am fost prima la jucat, la mine în sat se joacă, sunt recunoscuți tudorenii că sunt dansatori desăvârșiți. Și am făcut acasă cu dansatori de acasă de la mine, pe deal să se vadă satul în splendoare, filmat într-o casă bătrânească cu o bătrână de 99 de ani avea în momentul respectiv, care pentru mine a devenit un izvor folcloric. Mi-a lăsat moștenire o catrință, un cântec și alte cântece sau versuri sau texte, dar încă nu pot fi materializate pentru că au o încărcare foarte puternică. E despre război, e despre copii. La 90 de ani cam mai adunat multe experiențe. Iar cred că nu se pliază pe experiență, cum ar fi o fată cu flori și cu
obrăjorii roșii să vină să vorbească despre greutățile vieții. Și atunci le lăsăm să se așeze, să se așeze toate. Și cu siguranță vor fi la fel de valoroase peste ani. Clar. Cred că toate vor prinde contur și cu siguranță vor atinge și experiențele celorlalți. Ai vorbit foarte mult și foarte frumos despre satul tău natal și aș vrea să știu cum te privesc oamenii de acolo, cum ești primită, cum a fost primită prima ta piesă, care, uite, spui că a fost filmată în sufletul satului. Satul meu natal, în inima mea, are un loc aparte. Pentru că acolo am adunat cele mai multe amintiri. La prima piesă am fost o surpriză pentru toți, că nu se așteptau să iau așa ca atare în serios toată activitatea aceasta și s-au bucurat. Eu zic că sunt și cum, ca peste tot. Sunt oameni care te apreciază mai mult, alții, gusturile sunt diferite și nu e nimic rău în asta. Iar de acolo cam au pornit toate trăirile mele și toată dragostea mea spre folclor. De asta cam am preferat să vorbesc și în piese despre Tudora și să și filmez acasă. Iar eu sper totuși în continuare să fie o bucurie pentru tudoreni și, de ce nu, și pentru botoșăneni. Cu siguranță este. Și e foarte important și frumos că, uite, tu ai venit în Iași. Și o să discutăm un pic acum mutarea asta ta. Ai venit în Iași, dar uite, tu n-ai uitat. Și nu doar că n-ai uitat. Mă frământă să știi dorul de acasă. Asta e, se vede și se simte dragostea ta pe care o ai față de Botoșani, față de satul tău natal și asta e, cred că despre asta e folclorul și păstrarea autenticității. Da, mă frământă dorul de acasă și am zis că oriunde aș pleca în lume, niciodată n-o să-mi reneg rădăcinile. Deși cred că jumătate din viață am trăit-o în Iași și aș putea să mă numesc de acum, cred că trec spre ieșeancă după anii trăiți aici, dar niciodată nu o să-mi reneg rădăcinile și o parte din suflet o să rămână veșnic acolo. Așa e cel mai frumos. Și uite, dacă tot am ajuns aici, hai să și discutăm cum a fost mutarea ta la Iași. Am venit la studii. Și am rămas după studii aici. E un oraș cu multe oportunități, e un oraș în care m-am regăsit, un oraș în care am evoluat, unde am putut să iau parte la activități diverse care au contribuit foarte mult la construirea mea ca om și ca și artist. Pentru că nu poți să fii acasă într-un fel și pe scenă altfel. Așa e, adică te cam modelezi de acasă și așa cum ești, adică așa cum ești în spatele scenei, așa ești și pe scenă. Da. Da. Exact. Da. Și Iașul mi-a oferit multe oportunități de acest gen în care, bine, numai lui Dumnezeu pot să-i mulțumesc că El mi-a scos în cale toate aceste oportunități și prin munca mea proprie, că nimic n-a venit de-a gata. Da. Așa e, se vede și știu că ai muncit foarte mult și, bine, deși lucrurile astea nu se văd în general, munca din spate, ți-au ieșit niște lucruri foarte frumoase și calitative în care se vede că ți-ai pus sufletul acolo și că ți-ai dorit foarte mult ceea ce ai făcut. N-a fost ceva impus, ci a fost strastă din dorința ta. Și mai mare bucuria mi este când mă întâlnesc cu oameni sau când oamenii își aduc aminte de mine peste ani. Ce frumos! Aici cred că este cea mai mare mulțumire și îmi dau seama că nu trăiesc degeaba în viață. Și că faci bine ceea ce faci. Aș vrea să amintim puțin și să ne spui cum a privit familia ta relația asta cu muzica când ai început să cânti? Ca pe o nebunie, recunosc, dar o nebunie frumoasă. Pentru că
Mi-ar plăcea să zic că cred că timbrul vocal sau vocea se aseamănă cu a mamei, deși mama mea n-a cântat niciodată, nu e ca și cum mi-a cântat nu știu ce cântece pe acasă, dar când cânta avea o sclipire în voce și mi-o amintesc că îmi plăcea foarte mult, chiar la un moment dat i-am și zis așa mirată, am zis, de unde ai vocea asta așa? Nu știam că... Da, nu știam că... Dar nu mi-amintesc că îmi cânta nu știu ce cântece și... Și să zic așa că de la ea am moștenit totul, dar mi-ar plăcea să cred că din partea ei cumva atrag. Ei mă susțin foarte mult, deci nu știu dacă fără ajutorul lor aș fi putut să reușesc toate, pentru că este foarte multă muncă în spate. Iar când îi privesc pe cei mici, la spectacole, la festivaluri, la concursuri, întotdeauna încerc să aduc în atenție și părinții, pentru că cea mai multă muncă la lor, o din au spate. Părinții uh-huh. în spate. Și cea financiară, și drumuri, și costume, și părinții știu, într-adevăr, copilul este mai protejat, el știe doar că trebuie să cânte. Da. Da. Și el trebuie să-și facă treaba cum trebuie din ce a învățat. Ei, părinții sunt și cu partea aceasta administrativă și bine, eu fiind un pic mai mare am putut să-mi gestionez eu multe din lucruri, dar nu poți întotdeauna să le faci singur. Pentru asta suntem pe pământ mulți și e bine să fim aproape unii de alții. Să ne ajutăm. Că altfel lucrurile împreună, unde-s doi, puterea crește. Așa e. Așa e. Da, iar ei cei mai mari susținători sunt și ei uimiți de cum am evoluat, mi-au lăsat să aleg, nu mi-au impus niciodată nimic și îi văd și pe ei bucuroși și mândri, și mândri. Siguranță. Da. Da, ei încă sunt șocați cumva că am avut atâtea ocazii și oportunități să cunosc artiști pe care și ei au crescut cu și acești admiră. Artiști și admiră și acum mă văd pe mine lângă ei, da, și e un sentiment aparte. Uite că am vorbit de partea asta, că părinții și oamenii care ne da. Susțin fac foarte multe așa din partea, de partea asta administrativă, organizatorică, dar aș vrea să discutăm puțin și despre cât de mult contează ca și motivație pentru un artist, uite, la început de drum, indiferent de vârsta lui și uite, tu ești dovada, cât de mult contează să știi că este cineva în spatele tău, cineva care te susține și, cum ai zis și tu la început, foarte frumos, care crede în tine. Asta e cel mai important. Poate nu te ajută fizic cu ceva, dar să știi că este cineva care crede în tine. Contează enorm. Dacă crede și un om de pe stradă în tine, contează enorm. Când au încredere cei apropiați, e și mai mare bucuria, pentru că, deși uneori ești sceptic, ai impresia că cei apropiați îți zic că ești extraordinară pentru că ești al lor și aștepți validarea celorlalți. Poate că mai sunt și cazuri invers, în care poate familia nu este total de acord. Și atunci observăm situația că atunci când familia nu este de acord, persoana respectivă luptă și mai mult. Și mai mult, dacă e o luptă de a dovedi ceva. Da, într-adevăr, într-adevăr. Eu am avut parte de multă, multă susținere și ori de câte ori am avut nevoie de ajutorul. Nu zic numai de-a părinților. Verișori, eu vin dintr-o familie numeroasă, dragii de ei. O parte din ei mă ajutau cu deplasarea să ajung când nu puteau părinții. Da. Deci am așa o mână de oameni frumoasă alături pe care am conturat-o cu timpul. Mi-am dat seama că nici nu pot să oblig oamenii să mă ajute. Acum și viața e alertă la fiecare în parte, dar mă bucur că am o mână de oameni pe care contează. Mă pot baza. Contează foarte mult. Uite, dacă puteai spune așa în tot timpul ăsta, care a fost cel mai mare susținător al tău, să spunem așa? Nu știu dacă aș putea nominaliza pe cineva în mod expres, dar aș putea să zic părinții, că ei au fost constanți de la început până în prezent. Apoi, ulterior, am cunoscut diverse persoane care au crezut foarte mult în mine,
cum am avut profesor de canto de aici din Iași. Era o tânără studentă la conservator care nici ea n-avea încredere că mă poate ajuta, dar eu am avut și eu încredere în ea mai mult decât și a avut. Și a ajutat-o și pe ea. Și atunci a fost așa o legătură de suflet, pentru că mi-am dat seama că nu întotdeauna dacă ai pe cineva de renume te ajută, exact, ci dacă ai pe cineva care se pliază pe nevoile tale, că eu nu zic că nu, dar am observat că în alegerea profesorului îndrumător se folosește sau se ia după imaginea, da, lui. Așa este, nu e nimic greșit, că până la urmă noi facem alegerile care ne mulțumesc. Dar pe mine m-a mulțumit și m-a ajutat o persoană din aceasta care a pus suflet, tot sufletul ei, în tot ce învăța ea în facultate, aplica pe mine. Poate că am fost și un obiect de studiu pentru ea, poate am ajutat-o și în evoluția ei, dar și ea m-a ajutat foarte mult, mult în evoluția mea. Știi că, dacă tot ai amintit, este posibil ca o persoană foarte cunoscută să nu-și dea silința poate atât de mult pe cât, asta în orice domeniu, pe cât cineva la început de drum care, cum ai spus și tu în situația ta, poate și învăța atunci, dar așa se întâmplă în orice domeniu, că și sunt trup și suflet acolo. Da, da, eu asta am simțit, a fost o conexiune de suflet și tot ce am lucrat, am lucrat din suflet și cred că rezultatele se văd. Cu siguranță se văd. Eu așa simt, eu sunt mulțumită de pașii parcurși și vreau să aduc în atenție pe toți cei care m-au ajutat real. Și de la profesor de canto, de la persoană care mă ajută la stilizarea părului, a costumului, am persoane cu care mă consult, am o persoană care mă consult pe costumul popular. Ce frumos! Da, ce deci bine. Întotdeauna există o comuniune, o comunicare și la costumul popular și azi. Mi-am ales costumul, am dat o poză așa, măcar de o impresie, să văd dacă e bine, dacă mai trebuie schimbat ceva. Asta înseamnă o atenție pentru tine, în primul rând, că îți dorești să evoluezi. Asta înseamnă să ai oameni frumoși, calitativi alături și care pun suflet în ceea ce așa fac. Așa este, contează cel mai mult. Dacă dăm telefon sau întrebăm pe persoană care este deranjată că ai întrebat-o și dacă primești un răspuns doar așa ca să fie, na, nu știu cât ajută, dar eu acum vorbesc despre mine. Noi, fiecare e liber să facă alegerile care le plac, așa care este, îi mulțumesc și care îi împlinesc până la urmă. Așa e, asta e cel mai important și dacă tot am ajuns la costumul popular, a fost de curând și ziua ei și tu ai un costum, tot costumul tot și costumul, da, cu totul ești foarte, foarte frumoasă și într-adevăr spuneai la început că ți s-a spus că îți stătea bine în costumul, da, popular, da, și da, transmiteai ceva și într-adevăr au avut dreptate. Mulțumesc! Să ne vorbești puțin. Să începem așa, câte ei ai și câte costume în general? Vai, deci mă cred că nu le-am numărat, dar am, cred că peste 15 ei. Acum știi cum costum întreg, oricum le pui, le stilizezi, dar cred că peste 15 cămăși tradiționale, că sigur am un prieten care întotdeauna mă corectează. Mm-hmm. Vezi că se zice cămăși, nu ei, deși noi avem festivalul ei, da, dar cred că vreo 15, dacă nu greșesc, catrințe la fel. Am costume de acasă, de Botoșan, de Tudora. Mm-hmm. La noi e o zonă ușor limitată din punctul acesta de vedere și suntem nevoiți să împrumutăm, mai ales din Bucovina, unde ea e înfloritoare. Da, da, da. Sunt foarte multe. Și ascultam interviurile doamnei Sofia Vicoveanca, care este un reper pentru noi, și ea zicea că înainte, adică îți făceai costumul după statutul pe care îl aveai. Dacă ești o persoană mai săracă, trebuia să fii mai sobru și în îmbrăcăminte. Acum nu știu dacă noi la Tudora chiar eram așa
săraci, încât și costumul este un pic mai limitat, e și la culori, e cu negru, cu altiță galbenă sau cu albastru, adică nu avem o diversificare, și dar am costum autentic, vechi, cămașă veche de peste 100 de ani. Catrință, am din cauza pupitrului azi, nu se poate vedea catrința, dar am o catrință azi pe mine moștenită chiar de la o bătrână din sat. Am o catrință veche pe care soacra unei mătuși de-ai mele o folosea la munca câmpului și am zis că, vai, dar nu, am dezbrăcat-o efectiv pe femeie și am luat-o. E un pic ștearsă la culori, dar mă uitam la calitatea materialului, că nu se deteriorează peste ani. Asta înseamnă că lucrurile făcute de mult sunt făcute cu simț de răspundere. Așa este. La fel și cu iile noastre. Mie mi se pare că fiecare ie are o poveste. După trăire, auzeam că înainte femeile sau fetele își coseau pe ascuns. Adică nu care cumva să ia modelul una de la alta, culorile, și când ieșeau în sat, una să fie mai înfloritoare ca cealaltă sau mai inedită. Au fost vremuri grele înainte și fiecare femeie, eu cred că și-a scris povestea, altele aveau poate soțul în război sau poate copii în război sau poate copiii plecați departe. Eu așa văd. O poveste de viață și cred că de asta am și dă o stare aparte când port costumul popular. Se și vede și se simte așa o mândrie când ești în costum popular. Cum ți-ai achiziționat primele ei? Primele le-am avut de acasă, ce a fost din sat. Prima ie e făcută de o mătușă de-a mea sub atenta observare a bunicii mele. Și apoi am evadat, cum s-ar zice, și primesc foarte multe cadouri. Ei știu, prietenii mei, că cele mai frumoase cadouri pentru mine sunt iile și părinții mei la fel. Adică dacă vrei să-mi faci un cadou frumos, plăcut, niciodată nu dai greș cu... Bine de știut! Da. Bine de știut! Da, chiar din punctul acesta de vedere și am și din mai multe zone că... Na, nu toată lumea e atât de cunoscătoare și nu mă supără. Până la urmă, eu apreciez gestul, eu port oricum. La evenimente se permite, depinde și unde mergem. La un spectacol sau la un concurs trebuie să respectăm niște reguli. La o petrecere, lumea este mai îngăduitoare și ne primește oricum ne îmbrăcăm. Așa e, așa e. Uite, ai adus, eu tot mă leg așa de ce spui da, tu, dar ai adus vorba acum de spectacole, de concursuri. Da. Având în vedere că tu ai început destul de târziu să cânți, cum a fost cu participarea la concursuri? Pentru că simt așa că vine o poveste și de aici. Da, partea aceasta un pic mai restrânsă. Pentru că fiecare festival în parte are un regulament și categoriile de vârstă sunt bine delimitate. Iar eu n-am mai avut posibilitatea să particip la foarte multe fix din acest aspect al vârstei. Dar au existat și astfel de experiențe care au fost inedite, care au fost cu emoții. Să cânți cu orchestră e ceva aparte. Mi se pare emoționant chiar dacă nu e primul concurs sau concert, să cânți cu orchestră e da, emoționant da. Ei, și mereu. Tot am plecat cu un premiu, cu o mențiune. Foarte bine. Am avut și nu mai știu dacă am luat, cred că la un festival de colinde, cred că am luat premiul întâi sau ceva de genul. Dar, na, așa puțin cât a fost, au contribuit, sigur. Da, au contat mult și tot am o amintire, deci
Asta contează, da, asta contează, da, cu adevărat. Tu când și la evenimente private, colaborezi cu un band sau ești singură, mergi ca și artist? Merg ca și artist, dar nu din orgoliu sau altceva, ci doar din cauza timpului. Uh-huh. Pentru a merge cu un band, cu o trupă, e nevoie de mult studiu, oamenii nu cunosc toate detaliile acestea. Repetiție multă. Repetiție multă. Pentru un eveniment, instalarea începe de undeva de la amiază, chiar dacă nunta începe târziu, cu probe de sunet, iar eu având un job stabil de zi cu zi, pandemia a fost și ea o lecție de viață în care a fost o lovitură pentru artiști și cumva am ales să mă țin de treaba mea, cât o să mai fie așa, dacă a fi să schimb macazul și să mă ocup doar de muzică. Te adaptezi pe parcurs. Mă adaptez pe parcurs, deși mi-ar plăcea mult să am mai mult timp dedicat muzicii. Da. Asta, uite, dacă tot iar mă leg de zis, dacă tot ai spus, tu ai un job normal, așa cum ai spus, de la 9 la 18, exact, sau un, da, program diferit, cum reușești să te împarți? Uite, de exemplu, într-un weekend plin de evenimente, sau uite, multe sunt și în timpul săptămânii, cum reușești să te împarți? Destul de greu, pentru că uneori sunt nevoită să mai refuz o parte din evenimente din cauza serviciului, nu am disponibilitatea de a pleca când vreau și cum vreau. Așa cum are fiecare angajat niște zile de odihnă, eu le mai folosesc pentru evenimente, adică cam așa mai pot împleti activitățile ca între să, ele. Da, da, ca să nu neglijez nici partea aceasta. Iar în weekend mai pot prezenta, e un pic mai ușor. Când în timpul săptămânii e mai discutabil, dar mă bucur totuși că reușesc. Asta e cel mai important, că eu cred că presupun că cu trecerea timpului ți-ai făcut și tu un program și ai un sistem al tău de organizare. Da, da, uneori regret că la unele evenimente chiar nu pot ajunge, sper ca organizatorii să mă înțeleagă pe deplin, iar unde pot și mi se dă și mie permisiunea, cu mare drag. Deci am făcut de la spectacole caritabile, adică câștigul era doar unul emoțional, mm-hmm, și sufletesc, nu e vorba numai de partea materială, și de fiecare dată când am putut am participat, mm-hmm, da, sigur. Aș vrea să vorbim și de o altă activitate de a ta, cea de a prezenta evenimente. Să ne spui așa cum a început, cum a venit prima propunere, cum a fost pentru tine experiența în sine? Și pentru mine a fost cumva o oarecare surpriză și pe partea aceasta. Eu în școală am fost mai mult pe partea reală, cu matematica. Mi-a plăcut foarte mult matematica. Nu am știut că am atât de bune abilități de comunicare, ca să zic așa. Cred că am început chiar cu un spectacol de acasă, de la mine din sat. Da, am prezentat într-un an Ziua Satului și atunci toată lumea a zis: măi, dar ce frumos vorbește, le zicea părinților mei, măi, dar ce frumos vorbește fata ta, și așa deschis și fără emoții. Și am avut un coleg de prezentare și a fost așa totul foarte natural, fără text scris, citit. Uneori pe mine mă incomodează lucrurile, da, acestea. Da, așa e, știi că discutam și înainte de, da, de emisiune. Da, deci dacă vrei să mă încurci, dă-mi să mă uit numai pe un text să citesc. Până la urmă și prezentatul e o transmitere, o așa comunicare este, da, între suflete, și dacă nu ești liber în ceea ce zici, nu se transmiți. Simte. Mm-hmm. Da, se simte că doar citești un text. Logic, avem nevoie de un ghidaj sau sunt detalii pe care nu le poți ține despre minte. Despre artiști, de exact, exemplu. Da, uh-huh, da. Nu le poți ține minte așa liber. Dar în rest îmi place să fiu cât mai naturală și cât mai aproape pe sufletul oamenilor. Eu m-am uitat la câteva spectacole prezentate de tine și chiar te descurci foarte bine. Mulțumesc. Înainte de acest prim eveniment, ai exersat? Ai avut emoții?
Nu, spre surprinderea mea, nu, n-am avut chiar multe emoții. Știu că m-am documentat atunci foarte mult și am căutat foarte multe informații despre toți artiștii, iar artiștii, când ajungi la scenă, artiștii nu multă vorbă. Da. Și atunci mi-am dat seama că trebuie să mă pliez de fiecare dată pe bine, reîntâlnindu-mă cu artiștii la spectacole, deja știu cam fiecare ce dorește. Uneori parcă este greu să nu te repeți, să nu zici aceleași lucruri despre ei, dar până la urmă nu putem să zicem nimic altceva decât ceea ce reprezintă da, exact, ei. Exact. Da, dar da, ca și prim spectacol mi-amintesc că m-am documentat foarte mult și cheia succesului e să fii cât mai natural și cât mai aproape de cei ce te ascultă. Așa este, vorbim imediat și despre succes, dar ce vreau să te mai întreb acum, eu știu că tu ai cochetat și cu televiziunea la un moment dat. Ah, da. Și aș vrea să ne povestești puțin și despre asta. Cum a fost pentru tine? Cum a venit propunerea? Da, am colaborat cu o televiziune locală de aici, din Iași. Propunerea a fost... am văzut cumva anunțul. Și era o emisiune a Mitropoliei de aici din Iași, în colaborare cu această televiziune și am întrebat care sunt condițiile, văzând că îmi place partea aceasta de prezentat evenimente, am observat că și la emisiuni nu aveam trac de cameră, de vorbit. Cred că se și vede, da, că se vede, asta voiam să spun, nu voiam să te întrerup. Deci nu mă mai opresc. E foarte bine. Sper doar să fiu coerentă și mesajele mele să ajungă unde trebuie și cum trebuie. Siguranță. Așa, și am fost ca și moderator. Cum a fost experiența? Foarte interesantă, pentru că a fost prima experiență de comunicare cu casca și cu regia și a fost o lecție pentru mine cum să primești informația fără să arăți pe chipul tău ce trebuie să faci sau ce urmează să zici. Și mi s-a mai întâmplat la alte evenimente să vină lumea să-mi zic anumite lucruri pe care trebuie să le fac. Și eu cu un zâmbet din ăla, erai obișnuită, da, înțeleg. Mm-hmm. Și zice, sau dădeam de înțeles, sau cel puțin așa credeam eu, că înțeleg ce mi se zice, nu vreau să transmit că ce urmează, dar oamenii mă întrebau, da, ai înțeles? Am zis că da, e ok, totul sub control. Și a fost o experiență foarte interesantă și aceasta cu televiziunea. Te-au ajutat toate aceste experiențe în viața de artist? Uite, de exemplu, televiziunea. Te-a ajutat mai mult pe scenă? Să transmiți altfel informația, să fii așa și ca un actor, dacă dorești. Da, deși mie îmi place să fiu cât de naturală posibil. Când ești la o televiziune este foarte ciudat, pentru că, de exemplu, noi aici suntem doar noi două, dar avem impresia că în jurul nostru sunt foarte mulți exact, oameni. Exact. Când ajungi la un spectacol, deja îi simți cât mai aproape. Atunci parcă te mai influențează stările lor și încerci să vezi, să te ghidezi după chipurile lor, după cum zâmbesc, dacă e unul mai supărat, dacă... Da, sunt diferite, dar logic că fiecare contribuie. Cred că și scena te ajută pentru televiziune și televiziunea și pentru scenă. Exact. Tu ai fost un artist cu emoții tu când ai început să cânti la primele concursuri, festivaluri. Foarte mari emoții. Cum am foarte mari emoții, pentru că începând mai târziu, oamenii te critică mai mult. Mm-hmm. Cu cât ești cu mai mulți ani de viață, oamenii au mai multe așteptări de la să tine. Să fii profesionist. Și au impresia că toate le poți căpăta așa, din neant. Mm-hmm. Dar mai puțin știu că pentru un scurt moment tu ai nevoie de foarte multe repetiții și vocea este un instrument care trebuie întreținut, exact, care trebuie lucrat, care nu e așa cât
Nu poți să nu cânti luni de zile exact. Și să mergi la un spectacol și să dai totul. Și când ai timpul limitat dedicat pentru muzică, e un pic mai greu. Dar de asta zic că emoțiile la cântat întotdeauna sunt prezente. Deci cred că am cele mai mari emoții, pentru că aici mi se pare că publicul este cel mai critic. Așa este. Cu siguranță așa este. Vreau să te mai întreb, ce planuri ai? Uite, ai piese lansate frumoase. Ce planuri ai pentru, uite, anul ăsta, anul viitor? Vrei să mai lansezi ceva? Nu mi-am făcut niște planuri concrete. Dorințe sunt. Tot din cauza timpului aș putea zice, pentru că e greu să te uniformizezi cu toată lumea, că dacă le-ai face numai tu, atunci poate ar fi mai simplu. Uite cât de greu ne-a fost nouă să ne întâlnim la o emisiune. Bine că am reușit, reușit. În sfârșit. Da, dar e un pic mai greu, că până ți alegi ce vrei, până orchestra e disponibilă. Sunt câteva planuri, dar încă nu e nimic realizabil și n-aș putea să vorbesc înainte, iar eu am o superstiție. Sau, nu știu neapărat dacă e superstiție, dar îmi place să vorbesc despre lucrurile pe care le-am realizat, nu pe cele pe care aș vrea așa, să le realizez. De aceeași părere sunt și eu și mi se pare că îmi dă mie mai multă încredere. Da, și da. La fel parcă simt și eu că mi-ar putea aduce ghinion, poate, mai bine le zic după ce s-au întâmplat. Da, energia oamenilor influențează, cu chiar siguranță. Dacă ni se pare nou ceva așa pueril sau nevinovat. Dar mi se pare și mai frumos să vorbești despre ceea ce ai realizat. Uh-huh. Ne apropiem de finalul emisiunii și așa ultima întrebare. Vreau să, deși poate o să sune ciudat, aș vrea să te întreb care a fost oarecum rețeta succesului tău? Pentru că, așa cum ți-am spus la început, am văzut o determinare în tine și știm cu toții că perseverența este cheia succesului și cu siguranță te-a ghidat și pe tine asta în viață. Și ce crezi că ai avut tu special sau ce a fost în caracterul tău special cât să te ajute să reușești? Adică să treci peste toate greutățile, să rămâi cu sufletul pe buze și cu sufletul curat încât să transmiți folclorul, pentru că fiind ceva atât de sensibil, folclorul autentic se transmite cu adevărat atunci când ești și tu cu sufletul curat. Și aș vrea să ne spui tu așa puțin care, ce ai avut tu special sau ce te-a ghidat cel mai mult. Acum nu știu cât succes am sau dacă este o cheie a succesului, dar aș putea zice și sunt conștientă că am evoluat. Iar cheia succesului sau cheia evoluării tale ca artist sau ca om, contează sau participă foarte mult oamenii din jur. Chiar dacă pare așa greu de crezut, pentru că noi fiecare în parte muncim, dar nu putem să le împlinim pe toate singuri. Așa, cu siguranță. Și siguranță. Mi-am dat seama că am stagnat. Când am stagnat și de ce, sau de ce am rămas pe un anumit nivel și mi-am dat seama că am evoluat când am cunoscut alți oameni, alte păreri, am cules ceea ce mi s-a potrivit mie, am aplicat ceea ce mi s-a potrivit mie. Întotdeauna primim foarte multe sfaturi din exterior, dar e foarte important să simți tu că e acea alegere bună pentru tine. De exemplu, eu și la costumele populare. Sau îmi place tradiționalul. Nu-mi plac atât de mult cele reinterpretate, pentru că e ceea ce vreau eu să transmit. O persoană care vrea să cânte o diversificare sau ceva diversificat, atunci costumul popular autentic îl limitează. Și fiecare, prin ceea ce vrem să transmitem, ne alegem și oamenii potriviți alături. Pentru că contează foarte mult lucrul acesta. Ce a ținut de mine este ambiția și determinarea și munca. Astea țin de tine, nu ai așa cum, este. N-are cum să muncească altcineva în locul tău. În locul tău. Exact. Logic, aș fi putut să fac mai mult, dar sunt mulțumită și de nivelul la care am ajuns. Cu siguranță ai reușit. Și fiecare om pe care l-am întâlnit, de la artist,
și de la artiști înveți foarte multe lucruri, nu neapărat că ți le zic, dar prin prezența lor, prin modul cum se pregătesc înainte de spectacol, prin modul cum se comportă cu cei care îi admiră, înveți de la toți câte ceva. Deci toate cumulate te formează ca om și ca artist, pentru că asta vrem să facem până la urmă. Cu siguranță tu ai reușit și eu îți doresc mult succes în continuare. Îți mulțumesc din suflet pentru că ai acceptat invitația mea și pentru că ai venit și ne-ai povestit atât de frumos totul și că ai lăsat o pâcticică din sufletul tău și pasiunea ta și aici la noi. Și noi te mai așteptăm de fiecare dată când ai proiecte noi. Pregătești sau, uite, lansezi ceva. După ce lansezi ceva, te așteptăm de fiecare dată aici. Sigur, cu mare drag. Mulțumesc și eu pentru invitație și mai ales că m-ați pus în atenția telespectatorilor și e o bucurie aparte când reușesc și prin mediul acesta să transmit oamenilor câteva gânduri sau măcar să reușească să te cunoască mai mult decât o poți face prin cântec. Cu siguranță îți mulțumesc încă o dată. Cu mare drag. Stimați telespectatori, emisiunea noastră de astăzi a ajuns la final. Ne revedem săptămâna viitoare de la aceeași oră, tot pe canalul de televiziune Apolonia TV. Vă doresc o seară frumoasă în continuare. La revedere!